Pentru deținătorii de patentă care până la începutul anului vor actualiza pachetul de documente, legea prevede și necesitatea achiziționării poliției obligatorii de asistență medicală. În legătură cu modificările parvenite, deținătorii de patent sunt obligați de a depune careva documente la Inspectoratul Fiscal de Stat Florești, care ar confirma faptul că deținătorul de patent este persoană asigurată în sistemul obligatoriu de asigurări medicale. Aceste documente pot fi la persoanele care sunt angajate în câmpul de muncă, slujește certificatul de la locul de muncă și copia poliției de asigurare. Pentru pensionari este copia legitimației de pensionar. La restul persoanelor slujește copia poliției de asigurare primită de la agenție teritorială sau certificatul de la aceeași agenție. Cerințele de prezentare a documentelor menționate este obligatorie la eliberarea patentei de întreprinzător. Cu toate că pentru întreprinzătorii individual, polițele obligatorii de asistență medicală sunt eliberate cu circa 50% reducere, majoritatea fondatorilor de întreprindere individuale au păreri împărțite. Tot titular de patent trebuie să aibă poliță de asigurare. N-am fost la curent, dar acum sunt. Eu nu era doar așa. Ce părere aveți dumneavoastră despre asta? Eu am părere că tineretul poate și n-are nevoie, dar la vârsta noastră nu încurcă. În orice moment poți să ai nevoie. Ne-a informat, noi am luat poliță, am cumpărat, am procurat poliță de asigurare medicală, pur și simplu noi pe urmă nu ne folosim de dânsă, asta e mai rău. Fiindcă eu nu pot să mă apropie cineva, să nu plătesc ce să-mi faci mie. Zicem, dacă mă duc să-mi acorde ceva, un ajutor medical, eu trebuie să mă achit, fiindcă eu altfel nu pot. Eu, la momentul de față, nu știu ceilalți. Și pus cred, ele trebuiesc, dacă n-ajungi în spital oricum, să mai cheltuie adăugător bani. Nu se rezumă numai la poliță. Costul polițelor obligatorii de asistență medicală până la 31 martie 2011 este de 1239 de lei, ceea ce alcătuiește 50% din costul ei real. Însă, începând cu 1 aprilie 2011, costul acestei polițe va fi de 2478 de lei.